S-a făcut ora 9. Press B to start. Gaming, tehnologie, știință. Byte pe beat. Cu Octavian Palade și Florin Cașotă. Now. Am apăsat B de la bună dimineața aici, la Byte pe Beat. Octavian Palade sunt eu, alături de mine Florin Cașotă. Bună dimineața, Florin. Bună dimineața, cu B mare. Cu B mare. Florin are foarte, foarte multă energie în această dimineață, lucru care îmi place, bineînțeles. Trebuie să-ți suplinească cineva lipsa mea de energie astăzi și mă bucur că ne complementăm atât de bine, Florin. Da. Așa trebuie când te trezește Gugu Știucu, am aflat, care face la geam la ora 6 dimineața. Da. Cântă acolo frumos și... Uite, Florin, că nu mai am nevoie de alarmă. Vezi că ne întrebăm așa uneori ce ne-am face fără tehnologie, ce ne-am face fără telefoanele inteligente cu alarmele lor, dar natura găsește o cale uneori și n-ar trebui să ne facem atât de multe griji în cazul în care s-ar putea întâmpla să rămânem fără ea. Tehnologia, adică. Da. Dar până atunci, noi aici la Byte pe Beat vă aducem tot ce e nou în tehnologie, în gaming, în știință și avem o mulțime de știri pentru voi în această dimineață. Bineînțeles, avem și un invitat foarte special care ne va vorbi despre un moment special așa în istoria gamingului în România. Este vorba despre Adrian Ștefănoiu, cofondator al Video Game Museum, primul astfel de muzeu, un muzeu dedicat jocurilor video. Videojocurilor, voiam să zic, Florin. El ni se va alătura în cea de-a doua parte a acestei emisiuni, dar până atunci, cum vă spuneam, avem o grămadă de știri. Ca să vă facem așa un mic sumar, a găsit Florin o știre despre o inovație românească care ar putea lupta împotriva cancerului, o tehnologie made in Cluj. Apropo de tehnologii și inovații, de data asta nu made în România, este o cască cu care poți juca jocuri video și la capătul opus al inovației avem o poveste foarte interesantă despre Amazon și despre cum în cazul Amazon AI nu înseamnă artificial intelligence, ci înseamnă actual Indians. Dar vă vorbim despre toate aceste lucruri și mai multe și ne auzim și cu invitatul nostru de astăzi un pic mai târziu. Dar până atunci ascultăm o melodie frumoasă, să începem așa ziua bine sau măcar să încercăm să o dregem pentru cei care sunteți blocați în trafic. Ascultăm Joy, Life Goes On, de la Ezra Collective featuring Joy. Joy, Life Goes On, de la Ezra Collective featuring Joy. Am ascultat aici la Radio Tananana, la Byte pe Beat și după cum vă spuneam, în mica introducere pe care am făcut-o în preambulul emisiunii, avem știri interesante și importante pentru voi și vă spuneam că în Cluj s-a născut o inovație care ar putea ajuta în tratarea cancerului. Este o știre pe care o găsiți pe site-ul startup.ro, start-up.ro, care ne spune așa: software împotriva cancerului dezvoltat la Cluj, testat în 12 clinici din țară. Și este vorba despre un startup care, Florin, ce face acest startup împotriva cancerului? Startup-ul se numește Synaptic Q, iar soluția aceasta, acest software, se numește MediQ și este o soluție bazată pe inteligență artificială care oferă posibilitatea de a reduce timpul necesar pentru analiza imagistică medicală, de la o medie de 4 ore la mai puțin de 1 minut.
Deci, practic, în loc să-ți ia tradiționalul 4 ore ca să detecteze anumite lucruri, acum acest software reduce acest timp la doar 1 minut. Și software-ul chiar este testat în peste 12 clinici, și la care participă peste 70 de medici. Cum spunea și Florin, MediQ este bazat pe inteligența artificială, evident, și a fost dezvoltată pentru a scurta timpul în care medicii radioterapeuți delimitează volumele țintă la nivelul ariilor ganglionare și organele aflate la risc. Practic, face detectarea posibilelor creșteri canceroase mult mai simplă și mult mai rapidă. Și avem și niște citate de la cei care au dezvoltat această soluție. Spune Dragoș Dușe, cofondator și CEO al Synaptic, compania din spatele MediQ: motivația noastră este să îi ajutăm pe cei care sunt diagnosticați cu cancer să primească cât mai repede acces la tratament. Venim în ajutorul medicilor, oferindu-le posibilitatea să salveze cât mai multe vieți. Da. Soluția a fost testată inițial intern, după care s-a trecut la acest test în viața reală, în cele 12 clinici pe care le menționa Florin, și rezultatele sunt foarte bune. Compania a primit și un grant suplimentar de 100.000 de euro, asta pe lângă o finanțare inițială în valoare de 160.000 de euro din partea unui fond norvegian de investiții. Da, uite cum zice și CTO-ul companiei, Lucian Bixi, practic ei au antrenat niște algoritmii lor într-un timp foarte rapid și acum poate să scaneze 140 de structuri din toate zonele corpului, ceea ce înseamnă practic o evaluare mult mai rapidă. Din păcate, boala asta nu are neapărat are un tratament, adică și dacă tu descoperi cât mai repede, cu atât ai mai multe șanse să învingi. Și chestia asta mi se pare foarte tare. Și ei au ambiții să ducă software-ul la nivel global și le urăm multă baftă și mult succes. Da, și pare că au toate șansele ca acest lucru să se întâmple, având în vedere declarațiile cofondatorului Synaptic, Dragoș Dușe, care spune: cea mai mare reușită de până acum este faptul că algoritmii noștri de inteligență artificială sunt foarte competitivi la nivel internațional, aflându-se în top 3 cei mai performanți algoritmi de pe piață. Deci vorbim despre o soluție care nu a fost dezvoltată cu o investiție foarte mare. În lumea medicală, la intersecția cu AI-ul, 260.000 de euro finanțare totală via fond de investiții sau granturi, nu e o sumă deloc mare, e o sumă mică, iar faptul că acești algoritmi sunt atât de competitivi este o reușită în sine și ne bucurăm de fiecare dată când aflăm astfel de vești, când vorbim despre inovații care ar putea schimba și salva vieți, mai ales dacă ele sunt născute aici, în România. Ascultăm acum piesa Summer de la Moonlight Breakfast, că pare așa vara afară, după care revenim aici la Byte pe Beat, la fel, cu vești interesante, unele bune, altele care te vor face să zici ce naiba, dar cu siguranță care vă vor pune pe gânduri toate. Summer de la Moonlight Breakfast și revenim. Punem beat pe beat. Octavian Palade și Florin Cașotă vă aduc doza maximă recomandată de gaming și tehnologie. Byte pe beat. Next.
Honey Brains, Royal Blood, 9 și 23 de minute la Radio Tananana, la Byte pe Beat, și ne-am întors cu o știre care o să vă facă creierii nu miere, ci terci. Cel puțin eu am avut așa un mic șoc care m-a trezit un pic la realitate, pentru că vorbim mult despre inteligența artificială și de multe ori avem impresia că e mai dezvoltată decât este de fapt, și ne-o confirmă un gigant global al tehnologiei care cumva, fără să vrea, a recunoscut că în anumite cazuri AI înseamnă actual Indians, la fel cum și API poate însemna actual people in India. Mai exact, dacă știți, și probabil știți, pentru că nu mai este un concept neapărat nou, acum câțiva ani cei de la Amazon au anunțat faptul că vor deschide niște magazine în care pur și simplu intri, iei ce vrei și pleci. Fără casieri, fără paznici, fără cash, fără card. Fără cash, fără card. Și suna așa, pe de o parte utopic, pe de o parte distopic, și se pare că Amazon renunță la acest concept, dar nu fără să facă o dezvăluire în legătură cu el. Dar înainte să spunem dezvăluire, ar trebui să explicăm un pic cum funcționau genul ăsta de magazine, nu? Da, bineînțeles, te rog frumos. Da, ideea era că în aceste magazine Amazon se lăuda că are tot felul de senzori, de camere cu algoritme AI, practic să te vadă pe tine când intri, ai luat o sticlă de apă, știe că acea apă e 2 lei sau cât o fi, nu mai e 2 lei de mult, dar în fine. Nu uita de cei 50 de bani garanție. Așa, 2 lei, i-ai pus în coș și tot așa. Și el practic îți monitoriza toate mișcările și când ieșeai, nu mai trebuia să plătești acolo pentru că îți lua direct din contul tău asociat cu Amazon. Deci era practic, mie îmi place ideea asta de concept, adică conceptul ăsta să poți să intru într-un magazin și să ies, fără să mai stau la coadă, știi? Și acum dezvăluirea. Acum dezvăluirea. Amazon a anunțat că a renunțat la acest concept pentru că era prea costisitor pentru ei. Costisitor nu din rațiuni de lua lumea lucruri și fugea cu ele, nu din rațiuni de e prea costisitoare întreținerea acestor magazine, nu din rațiuni de, nu știu, servere necesare să ruleze acești algoritmi de inteligență artificială. Nu. Devenise prea costisitoare pentru că acei algoritmi erau de fapt în jur de 1000 de persoane din India care monitorizau în timp real camerele de supraveghere instalate în magazinele Amazon. Practic, în loc să existe acei algoritmi foarte avansați de recunoaștere facială, erau pur și simplu niște oameni în India care se uitau și numărau produsele pe care le puneai în coș, pe care îți făceau un total într-un software și te taxau. Și da, intern spuneau că ar fi vrut ca să verifice doar 50 dintre astfel de 1000 de cumpărături, dar se pare că nu le-a ieșit și erau verificate toate de oameni reali. Mi-aduce aminte de povestea clasică Vrăjitorul din Oz, care părea această ființă magică și mistică și dacă ții minte finalul filmului, Dorothy descoperă că era doar un om în spatele unei cortine cu un picuț de tehnologie. Așa și aici. Nu era magia AI-ului, ci erau mai mulți indieni într-un parpalac. Da. Bun, dar mai o chestie, adică acum o săptămână sau două citisem o știre cum că Amazon dezvolta tehnologia de citire a unei palme ca să poată să înlocuiască tot așa cardul. Practic să scanezi doar palma la final și să te citească, să citească trăsăturile, să asocieze cu acel cont. Deci cumva eu cred că la un moment dat o să vrea să revină la genul ăsta de concept de magazin, dar după ce... E posibil și zic de ce. Cei de la Ocean, care sunt prezenți și în România, au anunțat... Sau Ocean pentru... da, așa. Așa.
au anunțat în cadrul unei conferințe organizată de revista Progresiv că vor aduce în România acest concept de magazin în care intri, iei ce trebuie și pleci. Și pe cine angajează? Nu știu, nu știm detalii. La nivel declarativ va fi vorba despre AI. Okay. Acum, practic, dacă s-a orientat către Pakistan și nu către India, rămâne de văzut și de aflat. Dar am mai avut la un moment dat un startup românesc care a făcut o încercare similară, dar din câte știu, acel magazin care fusese deschis în București s-a închis la scurt timp după. Deci nu e ceva ușor de pus în practică, dar îmi amintesc dintr-o vizită în China, unde dacă știți foarte bine pentru voi, dacă nu știți vă zic eu, toată viața ta este într-o singură aplicație. WeChat, exact. Unde ai toate datele de buletin, ai toate cardurile, poți să plătești pentru toate serviciile, unde ești înregistrat inclusiv biometric. Și într-o vizită în China cu persoana care ne plimba pe acolo, am fost la un KFC. Am intrat, a comandat pe o casă din aceea cum avem și noi instalate, self-service, doar selectezi ce vrei și la final n-a introdus cardul, doar s-a uitat către cameră și a ieșit chitanța. Deci există tehnologii, doar că e mai greu să le pui pe toate la un loc și să și funcționeze exact cum trebuie. Mă mai uit, sunt acele etichete inteligente la rafturi în hipermarketuri care teoretic pot fi modificate de la distanță, în caz de schimbare de preț, stoc redus și așa mai departe. Mereu mai văd câte un mesaj ciudat pe ele, vă rog schimbați în bateria, tot felul de chestii de astea și mi se pare că mai avem destul de mult de lucrat pe partea asta de bug fixing pe tehnologii existente până să reușim să le integrăm pe toate într-un concept din acesta. Mie pe zona asta mi se pare interesant, dacă tot am ajuns aici, acel cărucior smart, un pic cu cititor de bare din acela și practic când adaugi un produs în coș, este citit automat sau îl citești tu manual. Mi se pare interesant pentru că oricum vrei un asemenea coș ca să te plimbi prin magazin să-ți fie mai ușor și la final doar lași coșul, ți le pui în pungă că deja au fost scanate și plătești. Mi se pare interesantă chestia asta. Da. O să vedem ce o să se întâmple. Deocamdată 1000 de indieni săraci de ei au rămas fără joburi. Dar asta e, așa e cu tehnologia, uneori câștigi, alteori pierzi. Bun, este 9:31 de minute și mai punem o piesă așa care să ne dezmorțească în această dimineață. Nu știu dacă voi aveți nevoie, dar eu am. Ascultăm I See You Baby de la Groove Armada, Fatboy Slim remix și revenim aici la Byte pe Beat. Byte pe Beat. Now. Am băgat discul, am dat continuu și ne-am întors aici la Byte pe Beat și așa în tematica acestui intro trecem așa un pic la zona de gaming, unde ca de obicei Florin are mult mai multe de zis decât mine. Hai că și tu ai ce să zici. Așa din amintiri, din nostalgia copilăriei petrecute în fața televizorului cu maneta de Terminator în mână, mai mult așa. Dar o să vorbim, uite, și despre asta cu invitatul nostru de astăzi, care ni se va alătura aproximativ la ora 10, Adrian Ștefănoiu, cofondator al Video Games Museum, primul muzeu dedicat jocurilor video din România. Dar până atunci să nu vorbim, să nu ne blocăm așa în trecutul gamingului, să vorbim despre viitorul gamingului și Florin a găsit o tehnologie foarte, foarte interesantă, o căscuță
Căscuță, bă. Așa, dar nu căscuță din aia. Nu căscuță din aia, care ne va permite nouă celor care ne jucăm să controlăm jocurile video cu ajutorul minții. Ia zi, Florin. Practic, niște cercetători au dezvoltat, cum ai zis tu, o cască. Ei zic a wearable brain computer interface, adică practic o interfață om-computer, o pui pe cap pur și simplu și te gândești la ce vrei să faci în acel joc, vreau să mișc acest personaj de la stânga la dreapta și practic pe ecran să se miște acel personaj. În acest moment sunt practic în teste clinice din acelea controlate, laborator, dar ideea e că pe viitor ce ar vrea ei unde să ajungă chestia asta e să practic ca oricine, nu contează să nu ai alte nevoi de alte teste sau așa, să-ți pui casca pe cap și să te poți juca, nu știu, Mario Kart sau ce vrei tu, ceva de genul ăsta. Eu îmi imaginez așa o contopire între această interfață creier-mașină și tehnologia de realitate virtuală care a devenit mai realistă. În special în zona asta de realitate augmentată mixtă și mă și văd așa prin casă cu niște ochelari cu această căscuță pe cap, mergând ca și cum aș merge în mediul dintr-un joc. Sunt curios, crezi că se va schimba conceptul de e-sports dacă această tehnologie va fi... Că mă gândesc, știi că gamerii profesioniști își iau mereu mouse, tastatura, monitorul, unde și foarte mult rata de refresh și numărul de frame-uri pe secundă. Mă gândesc că s-ar economisi foarte multe milisecunde dacă inputul ar veni direct din creier și n-ar mai trebui să acționezi degetele efectiv pentru a... că s-ar reduce foarte mult lagul, ca să zic așa, de la creier, la mână, la deget, la mouse, la monitor, practic ar fi cumva instant și ar fi, nu știu, poate prea rapid să urmărim genul ăsta de jocuri în care pur și simplu te gândești să apeși pe trăgaci într-un joc video, de exemplu, și față decât să apeși pe mouse. E clar că poate ne ducem în direcția aia. Și o altă chestie interesantă pe care am văzut-o recent la o întâlnire cu cei de la Nvidia, dar această tehnologie care se numește Nvidia Ace a fost prezentată în urmă cu vreo 2 săptămâni la GDC, Game Developer Conference, și acolo ei practic au prezentat acest Avatar Cloud Engine, practic o tehnologie de AI prin care poți să faci aceste personaje în joc. And the thing is, chestia interesantă este faptul că tu vorbești cu acele personaje, practic nu te joci, îl miști personajul tău, îl miști din tastatură și mouse, dar când vorbești cu un personaj, un avatar din joc, nu ai opțiuni de dialog. El te întreabă, ce vrei? Și tu atunci trebuie să pur și simplu să vorbești în microfon ce vrei. Și bineînțeles că într-un joc video ai o misiune. De exemplu, în demo-ul pe care l-am jucat eu, trebuia să aflu numărul camerei a unui oaspete din hotel. M-am dus la băiatul care cară bagajele, omul nu mi-a zis. Am vrut să-i dau mită, n-am vrut. După aia m-am dus la recepție, acolo n-aveam nicio șansă, că imaginam că nu poate să dea informațiile astea. Lasă-mă o secundă, deci românul tot român a încercat cu șpaga dacă n-a mers cu rugatul frumos. Te rog, Florin, continuă. Și ideea e că cumva mie mi s-a părut că îți schimbă total modul în care te joci, nu știu, deci la un moment dat nu știam ce să zic, pentru că eu obișnuit să am opțiuni de dialog, de unde să aleg, pe care mi l-a pregătit dezvoltatorul de jocuri. Aici era, ce trebuie să-i zic? Nu știu cum să-l păcălesc pe omul ăsta, greutatea apăsătoare a liberului arbitru a ajuns și în jocurile video. Deci ca să sumarizez, să văd dacă am înțeles corect, Florin, deci pe lângă am trecut de la subiectul cu acea căscuță pentru gaming, aia n-avea treabă cu Nvidia, dar Nvidia și-a prezentat o tehnologie AI Engine care practic transformă personajele cu care interacționăm în jocuri
le dă capacitatea de a răspunde în timp real la orice le-am cere sau le-am spune. Practic avem NPC-uri sau non-playable characters care răspund în timp real bazate pe inteligență artificială, pe o formă de ChatGPT practic și scrise în codul jocurilor. Și voiam să te întreb dacă jocurile vor trebui dezvoltate de la zero pe baza acestei tehnologii sau dacă se va putea aplica și retroactiv pe jocuri pe care le avem deja instalate, dar bănuiesc că nu. Retroactiv nu cred. Probabil că dezvoltatorii de jocuri vor trebui să vorbească cu cei de la Nvidia ca să poată să aibă acces la genul ăsta de tehnologie și probabil trebuie create de la zero, pentru că altfel acele NPC-uri sunt codate să răspundă într-un anumit fel, iar aici practic funcționează în felul, adică tu îi dai o comandă vocală sau îi spui ceva, acea comandă vocală este tradusă în scris, scrisul merge la AI, îl interpretează, apoi este dat înapoi tot prin comandă vocală către tine. Știi, și chestiile astea se întâmplă aproape în timp real, adică tu îi spui ceva, aștepți, nu știu, o secundă, două, uite, și ți se răspunde. Mi-a atras atenția ceva ce mi-ai spus. Totul se întâmplă la distanță, nu se întâmplă pe dispozitivul tău. Nu există acea procesare neurală direct în laptopul sau PC-ul pe care te joci, se duce către un cloud. În cloud probabil o să aibă loc procesele care necesită foarte multă putere, iar local pe placa video pe care o ai în laptop practic să proceseze ce primește, știi, foarte rapid. Deci că e o combinație între cele două. Deocamdată e doar demo, poate fi folosit în jocuri ca idee, dar de exemplu și ca un customer service pentru avatar, știi, vorbești cu cineva de la o companie și poate vrei să vorbești cu un fel de FaceTime sau pe video și apare un avatar și îți răspunde în timp real la ce ai tu de spus. Și cum se numesc, reacțiile faciale, cum mimica, practic tot așa, e dezvoltată tot de acest software și cumva e făcut să răspundă natural, adică nu e un robot căruia nu se mișcă buzele, ochii și așa mai departe. Și cumva să fie mult mai uman și mai interesant în chestia asta. Dar asta mi s-a părut mie personal cel mai interesant, e că îți schimbă felul în care te raportezi la jocuri și la ce înseamnă interacțiunea cu acest mediu. Da, eu am așa o grijă că sunt unii oameni ca mine, de altfel, care cred că n-ar mai avansa deloc în jocuri, doar asta să discut cu acele NPC-uri. Da, și la un moment dat să zică, băi, dar n-ai altă treabă. N-ai altă treabă, dar nu te duci tu, domnule, că s-a făcut târziu, vine omul, dar mai și pleacă. Da. Da, nu, eu am avut așa când am descoperit ChatGPT, când am descoperit Midjourney pentru prima, am petrecut foarte mult timp acolo, și cu Bard m-am jucat un pic înainte să se cheme Gemini și am o problemă din punctul ăsta de vedere. Dacă mi-ai dat și o interfață prietenoasă, un personaj, cred că ar sta mult de vorbă cu el. Și să nu uităm că există părți ale lumii în care AI-ul prea prietenos cu oamenii a devenit așa o problemă. Mă uit către Japonia, unde toată lumea are partenere, concubine bazate pe inteligența artificială. Da, e un risc. Sunt și niște caviaturi, ca să spun așa, în ceea ce privește tehnologiile de genul, dar oricum, până să le trăim pe pielea noastră, suntem entuziasmați să le vedem implementate în tehnologii pe care le putem folosi zi de zi. Dar destul despre viitorul jocurilor, să vorbim despre prezentul jocurilor înainte să vorbim despre trecutul jocurilor. Spune-mi, Florin, ce te-ai mai jucat în ultima perioadă? Băi, recent, așa că am fost un pic plecat și de pe acasă, nu prea am avut timp să stau în fața consolei, dar am avut timp să folosesc PlayStation Portal, care mi-a permis să mă joc și de la distanță, și am jucat Contra Operation Galuga, acel celebru Contra pentru cei mai în etate așa dintre noi care ne ascultă și care s-au jucat în anii 90, în anii 80 pe console. Eu l-am jucat pe un Terminator sau nu mai știu, dar nici nu mai țin minte ce joc era, dar țin minte că am jucat un Contra. Știu că stăteam cu frații mei în sufragerie, în fața
televizorului și mă jucam chestia asta, mai ales că se putea juca în doi, asta era interesant. Da. Și practic acum acest joc este o readucere la modern, să zicem, pentru noi gamer sau și pentru cei mai vechi care vor practic să retrăiască amintirile alea. Și ce m-a uimit așa e la fel de dificil. Eu mi-aduc aminte că ne chinuiam și e la fel. Adică e un gen de joc, nu e foarte lung, are cam 8 misiuni, dar o să-ți ia ceva. Și am fost așa un pic uimit că am murit de nu știu câte ori și nu trecusem nici de prima misiune și ce se întâmplă. Da. Am experiență, I should do this. Da, nu știu, eu mi-amintesc că, uite, când eram copil, mi se păreau mult mai simple. Ori aveam eu mai multă răbdare și mai puțină frustrare și treceam mai rapid. Că m-am jucat și eu în Contra, Contra 3, cred că l-am jucat recent, adică am jucat pe Nintendo Switch, eu l-are emulat de pe platforma originală, e un joc veche din 98 sau ceva de genul. La fel, prima misiune m-am bătut cu ea o oră și ceva, tot n-am reușit să termin și simțeam așa deja frustrarea aia. Băi, ce se întâmplă? Că I used to be good at this. De unde vine? Dar vreau să-mi spui ceva. Că noi am avut o conversație despre jocul ăsta, am vorbit despre el de mai multe ori aici la Byte pe Beat, dar îmi spuneai tu că îl ai pe consolă, pe PlayStation, și ți-am zis, nu mi se pare genul de joc de jucat pe un ecran așa foarte mare, și acum că l-ai jucat pe Portal, îmi dai dreptate sau... Băi, l-am jucat și da, mi se pare că se potrivește mai bine pe un ecran mai mic, pentru că el a fost adus la zi, dar tot așa cu o grafică un pic veche, este 2D, side-scrolling, retro, adică e clar că nu o să fie super impresionant când joci pe un ecran de... Cred că mai mult îți distrage atenția, am observat asta, când vine vorba de platformere, prefer să le joc pe ecranul mai micuț și e și nostalgia aia, poate, de a juca. Televizoarele pe care le aveam când am crescut nu erau în niciun caz de dimensiune celor pe care le avem acum în case, dar uite că facem ce facem și tot ajungem așa la cum ne jucam noi în trecut. Și o chestie vreau să mai adaug aici, înainte să trecem mai departe, e că totuși a fost adăugat ceva pentru noi, pentru cei din prezent acum care se joacă. Jocurile originale erai lovit, mureai și o luai de la capăt. Acum au adăugat opțiunea de a pune viață, practic, personajului și el poate să ia mai multe lovituri. Cam 4 până pierde o viață și ai 3 vieți inițial și după aia poți să mai adaugi încă una. Deci, cumva l-au făcut un pic mai ușor, dar în același timp spun că e încă dificil. Ne-au aruncat dezvoltatorii un lifeline, cum s-ar spune. O să ascultăm imediat Lifeline de la Alicia Keys aici la Byte pe Beat, dar nu înainte de a vă spune cine urmează să ni se alăture aici în studio. Vine alături de noi Adrian Ștefănoiu, cofondator al Video Games Museum, primul astfel de muzeu dedicat jocurilor video din România, muzeu care își va deschide porțile pentru public cândva spre finalul acestui an. Adrian ne va vorbi despre planurile pe care le au cofondatorii, 3 la număr, în ceea ce privește acest spațiu. Vorbim cu el despre jocuri, bineînțeles, unele mai vechi, unele mai noi și unele pe care poate, nu știm, aflăm, le vom putea rejuca inclusiv în cadrul Video Games Museum. Cum ziceam înainte, Lifeline de la Alicia Keys, ascultăm acum la Byte pe Beat, după care ne întoarcem în studio, sperăm noi, alături de invitatul nostru de astăzi. Și pentru că nici munca noastră nu se termină niciodată, că suntem aici să vorbim despre tehnologie, știință și gaming la Byte pe Beat, în special despre gaming, în această a doua oră din emisiunea de astăzi ne-am întors și nu mai suntem singuri aici în studio. Ni s-a alăturat și invitatul nostru de astăzi, despre care v-am zis de la începutul acestei emisiuni. Se numește Adrian Ștefănoiu și este cofondator al Video Games Museum, primul muzeu dedicat jocurilor video din România. Bună dimineața, Adrian, bine ai venit! Salut!
Salutare! V-am găsit. Îmi place energia cu care ai intrat așa în frecvențele ascultătorilor noștri în această dimineață. Cum spuneam, Adrian este cofondator al Video Games Museum. Mai ai 2 cofondatori. Cine sunt ei, cine sunteți voi și cum ați ajuns la această inițiativă de a strânge la un loc istoria jocurilor video, mai ales într-o țară ca România, care e așa micuță la nivel de impact în ceea ce privește industria jocurilor video, cel puțin a fost în trecut, că acum încep să se schimbe lucrurile considerabil. Prea multe deodată. Nu, e ok, o să le luăm pas cu pas. Ceilalți 2 cofondatori sunt Miloš Jovanović, un băiat din Serbia, designer, player, gamer din anii 70, și celălalt e Vlad Popović, un băiat din publicitate, a fost Chief Marketing Officer la Ember, care e al 3-lea cel mai mare studio de gaming din România și au locații, cred că au 10 studiouri în lume. Și unul din motivele pentru care am zis că începe să se schimbe impactul pe care îl are România la nivel de industria jocurilor. Și tu, Adrian, tu vii din media. Am lucrat în publicitate, după aia în muzică, după aia în TV și film. Și următoarea destinație jocuri video, nu? Păi, ca să întregim entertainment-ul, nu? Asta conține. Și cum ați ajuns, Adrian, la această idee? De unde a venit nevoia asta pe care ați identificat-o că este o nevoie? Eu sunt sigur că va fi lumea buluc acolo când se va deschide. Mie mi-a venit ideea acum 2 ani de zile, dar era strict un muzeu internațional al jocurilor video. După care Miloš a venit cu ideea cu 8 luni să facă un muzeu românesc al jocurilor video. Eu aveam deja prezentarea scrisă, am stabilit că ne-ar trebui un băiat ca să fim 3 să putem să facem asociație și am zis să-i dăm drumul. Sigur că există o nevoie, știam că o să-mi puneți întrebarea asta și m-am pregătit. De ce să conservăm jocurile vechi? Și sunt mai multe motive aici. Unul e valoarea istorică, ca să vedem de unde am plecat și unde am ajuns. Nu doar la propriu, ci ca societate, ca valori, să putem să vizualizăm parcursul într-o manieră liniară, de unde am plecat și unde am ajuns. După aia mai avem o valoare educațională, pentru că sunt o resursă de învățare jocurile. Trebuie să vezi toate limitările pe care le-au avut oamenii aia și cum au rezolvat din storytelling sau din gameplay adică pentru generațiile următoare de game designers, mă gândesc că sunt importante. Inovația se naște și din lipsuri și când sigur, vorbim de începuturi. Și creativitatea, da. Exact. După aia mai avem moștenirea culturală și diversitatea, că sunt expresia zeitgeistului, a culturii dintr-o anumită perioadă de timp și a valorilor societale dintr-o anumită perioadă de timp. Și dacă ai peste 40 de ani, e și asta de recreere. E o nostalgie să joci jocurile de când aveai, 6 ani sau 5 ani, cum eram eu, și simți că ești tânăr și că ești cum erai atunci și jucai pe sub plapumă Sega Game Gear sau whatever. Să știi că în anticiparea ta, așa, toată ediția până să ni te alături în studio, am dus-o numai înspre ce ne jucam noi în fața televizoarelor când eram mici și am dezbătut cu Florin, chiar și când eram în afara emisiei, am depănat așa amintiri, ne-am întrebat oare ce va fi la acest muzeu al jocurilor video, dar până să te întreb direct acest lucru, ce planuri aveți din punctul ăsta de vedere, vreau să aduc o completare la argumentele date de tine. Dacă facem eforturi pentru a conserva picturi, sculpturi, pentru a păstra muzica clasică, chiar și muzica actuală, pentru că ele au un impact asupra noastră, le numim artă, la fel și jocurile video sunt nu o formă de artă, sunt mai multe forme de artă. Pop culture is culture. Pop culture is culture, dar vorbim muzica din jocuri, vorbim despre
stilul de design, de animație, despre povești. Exact. Deci mi se pare că e o zonă care a fost ignorată până acum la nivel de importanță artistică. Jocurile înglobează celelalte forme de artă și cultură, ca să nu zic entertainment, adică ai și design, ai și muzică. Deci, da, le înglobează și pe celălalt. Și o formă completă. Și îți permit și ție să fii parte din acel act de creație artistică la unele urma jocuri îți permit să fii chiar tu un pic așa creator într-un spațiu virtual. Uite, mă uit și la platformele astea gen Roblox și așa, unde practic poți să faci tu acolo ceva. Ok, ești ajutat, dar poți să faci, contribui într-un fel creativ. La fiecare joc la care îți permite să interacționezi cu environment-ul, există un KPI pe care îl fac dezvoltatorii, o să zic doar acronimul, este TTP. Nu pot să zic la radio. Okay. Ce înseamnă, dar interacționezi cu environment-ul astfel încât să creezi ceva care e al tău și... Bun, da, până la urmă oricum, că tot am intrat în zona asta, arta e ceea ce ne face să fim oameni, nu degeaba am trimis în spațiu, am trimis muzică, nu pe acea sondă care am trimis-o, nu mai știu pe unde. Am trimis departe și cântă omul vitruvian, cred că a fost inclus acolo, sincer nu știu dacă a fost inclus vreun jos. E posibil să fi fost inclus Pong? Da, Pong sau un Pac-Man, ceva, nu știu. Și în Tesla lui Musk, care în spațiu cânta David Bowie. Da. Uite, că ne-am întors așa un pic la ce va fi? Că am vorbit ce e în Tesla, ce e în sondă, ce va fi la Muzeul Jocurilor Video, ce vă propuneți să aduceți acolo? Muzeul o să aibă 4 aripi. Una e legată de jocurile românești și timeline-ul jocurilor românești, cealaltă e legată de jocurile, de patrimoniu universal al jocurilor video. A treia zonă o să fie cea legată de tehnologia actuală, unde sunt toate noile tehnologii legate de gaming. A patra zonă o să fie cea de evenimente, unde atunci când nu sunt evenimente o să fie un mare arcade, similar cu, nu știu, cele din Akihabara din Tokyo. Da, adică o grămadă de console și established și independente, plus toate home consoles, toate SNES-urile, Sega-urile. Deci vorbim despre o zonă interactivă, unde vizitatorii vor putea să-și ducă copiii, poate, să le arate, uite tati, așa mă jucam eu pe Terminator. Fii recunoscător pentru ce ai acum, că eu la asta mă jucam. Da, eu mă joc cu Fimiu Super Mario Bros. Acum și Mario Kart. Deci trebuie să știi de unde vii. Da, mi-aduc aminte. De fapt, eu am și acum, nici măcar nu trebuie să mi-aduc aminte. Am pe birou acasă o consolă, cred că e mult zis, un joc din acela de Tetris, galben, care piuie, un brick game, exact. Da, am avut și eu din ăla, lei pe la țară, pe undeva, nu mai știu pe unde l-am lăsat. Eu am unul. O să fie jucabil în muzeu, cu siguranță. Tamagotchi? Sigur, de ce nu? Da, vorbim despre aceste prime mici console portabile care au avut un impact foarte mare, cel puțin în România, unde acum mulți ani, de la 20 în sus, nu aveam noi acces la Game Boy-uri. Aveai Nu Pagadi, care era un joc cu 2 butoane de trebuia să faci stânga-dreapta. Da. Adrian, voi, de fapt, nu doar că sunteți cofondatori ai Video Games Museum, ci sunteți și cofondatori ai Asociației Arhivelor și Proiectelor de Conservare a Jocurilor Video. Această asociație s-a născut odată cu muzeul sau a luat naștere un pic înainte? Din ce îmi dau seama, cred că ați creat-o odată cu conceptul muzeului. Da, este entitatea sub care organizăm muzeul, care o să primească toate asset-urile de la această asociație și e vehiculul prin care trebuie să strângem 1,5 milioane de euro ca să construim acest muzeu.
O să vorbim foarte curând despre partea asta, despre motivul pentru care nu e deschis încă, nu le putem spune oamenilor când și unde să vină, dar înainte să ajungem la zona asta de finanțare, la partea de business a jocurilor video și a muzeului jocurilor video, ascultăm Hey Ya de la Outkast, după care ne întoarcem evident la Byte pe Beat. B to start. Gaming, tehnologie, știință. Byte pe beat. Cu Octavian Palade și Florin Cașotă. Now. Și cu Adrian Ștefănoiu, invitatul nostru de astăzi aici în studioul Tananana la Byte pe Beat, cofondator al Video Games Museum. Am vorbit cu Adrian, ne-a dat așa un mic sneak peek în ceea ce privește conținutul pe care îl vom putea explora și cu care vom putea interacționa în cadrul Video Games Museum, dar nu am vorbit despre când și cum se va întâmpla acest lucru. Voi ați anunțat săptămâna aceasta că aveți planuri de a deschide Video Games Museum. El nu este deschis. Aveți plănuită deschiderea pentru finalul acestui an. De ce nu mai devreme? Că eu vreau să merg acum. Acum aș vrea. Momentan suntem într-un proces de selecție al locației. Cel mai probabil o să fie într-unul din mall-urile bucureștene. Și nu e gata încă pentru că, așa cum spuneam un pic mai devreme înainte de pauză, vorbim de o investiție de 1,5 milioane de euro și trebuie să strângem banii ăștia și sperăm să o facem cu ajutorul donațiilor private, fie de la branduri, fie de la oameni, de la pasionați de gaming, de la studiouri. Toată lumea care își dorește să doneze și să creăm împreună acest muzeu, deci e binevenită. Acceptați și donații, nu știu, dacă are cineva o consolă foarte veche pe acasă și vrea să o vadă în muzeu? Da? Sigur că da. Uite, o întrebare foarte bună. Sunt destul de mulți colecționari privați în România, oameni foarte pasionați de jocuri care au adunat comori adevărate în sufragerii. Ați încercat să vă duceți către comunitatea aceasta și să-i primiți sprijinul, practic, să-i vânați activ pe cei care stau cu comorile istorice în sertare? Știu, Miloș știe cel mai bine care sunt aceste comunități. Eu știu doar de una, Z80. În primul rând, pentru că e atât de nouă informația, trebuie să vedem cu ce vine Andreas Lange, care e curatorul Computer Spiele Museum și care o să curatorieze și aripa internațională a muzeului nostru. După care, și vedem ce necesar are el, sigur că o să ne îndreptăm și către comunitățile de pasionați ai jocurilor video din România. Și pentru ei e muzeu, adică în principal e pentru ei muzeu. Vreau să ne întoarcem un pic la investiția necesară, 1,5 milioane de euro pe care vreți să-i strângeți până la finalul acestui an și care sperăm noi că se vor strânge ca să mergem la muzeul jocurilor video. În ce punct sunteți în momentul de față? Ați început să adunați din suma aceea? De-abia am pornit discuțiile cu branduri, am lăsat să iasă comunicatul astfel încât să știe și oamenii de brand despre inițiativă și să ne fie mai ușor să-i contactăm și să le spunem despre ce e vorba. Ați luat în calcul poate un proiect de crowdfunding care să vă ajute să ajungeți la acei investitori privați de care ziceați, poate nu cei care au de dat sume considerabile, ci oameni ca noi. Ca noi doi, să zicem. Da, care ar fi dispuși poate să dea 100-200 să primească așa, nu știu, invitație la deschiderea neoficială sau... Investitori înseamnă oameni care îți dau niște bani și care așteaptă înapoi niște beneficii monetare. În punctul ăsta nu suntem acolo să vrem să dăm bucăți din acest muzeu, pentru că teoretic am vrea să rămână al comunității. Dacă situația o să o ceară, probabil
că o să ajungem și la investitori privați, dar aș prefera să nu facem asta. În ce privește cei care vor să pună umărul și să fie fondatori, ca să le zic așa, cu siguranță că putem să discutăm și o să fie la lansare, o să fie un eveniment pentru toți fondatorii. Uite, 0722 30 4000, dacă doriți să susțineți acest proiect, vă pot pune în legătură cu Adrian. Facem crowdfunding aici. Ai uitat să dai numărul de Revolut, știi? E mai bine că în momentul ăsta nici n-am deschis încă contul bancar. Deci... Îl trimite pe WhatsApp. Când te întrebam de crowdfunding, fix în ideea de a rămâne la comunitate, era vorba să contribuie oamenii obișnuiți și să primească diverse perks, poate, nu știu, niște monede în plus să joace la arcade. O să fie totul gratis. Odată ce plătești intrarea, poți să te joci cât vrei, unde vrei. O să fie problemă, ne batem acolo cu copiii. O să fie un time limit, dar trebuie să ajungem acolo să vedem exact traficul de persoane și... Nu trafic de persoane pentru cei care... Da, nu în sensul ăla. Food traffic, da. Traficul de picioare, nu de persoane. Asta pentru cei care au deschis radio-ul într-un moment mai puțin oportun. Spune-mi, te rog, mai multe despre tine, așa. Care a fost primul joc pe care l-ai jucat tu și dacă ai planuri să aduci niște titluri care au rămas așa cu tine din vremea copilăriei, adolescenței, dacă plănuiești să faci orice e nevoie pentru a le avea acolo în Video Game Museum. În continuare am la Constanța, că de acolo am calculatorul original Sinclair care încă funcționează. Și cred că primul joc pe care l-am jucat a fost Short Circuit 1 și 2. Aveam 6 dischete pe calculatorul ăla și după aia, mă rog, un vecin și-a luat SNES și am terminat Super Mario Bros. Adică ne strângeam toți la el acasă. Deci cu siguranță toate jocurile astea o să fie, pentru că le am în colecția mea privată. Am înțeles. Dar o să aduceți la muzeu cumva și, nu știu, uite, de exemplu Terminator, consola aia pe care ne-am jucat noi, era o clonă practic din ce știu eu, așa, cumva nu era ceva super oficial, era un fel de clonă de Nintendo, nu știu, o să aveți și genul ăla de dispozitiv sau nu? Nu știu să răspund la întrebarea asta, dar dacă adică cumva cei care curatoriază fie Miloș pe bucata românească, fie Andreas pe bucata internațională, cred că a avut o semnificație, nu știu, culturală, respectiva consolă, cu siguranță nu vor fi doar console established, poate să fie și independente. Ok, foarte interesant. Și ai mai zis ceva acolo de jocuri românești. Ce ne poți spune despre ce jocuri românești o să vedem acolo? Aici e foarte interesantă povestea, în sensul în care legea dreptului de autor în România a fost creată în 1996. Tot ce a fost înainte nu există. Și îmi aduc aminte o poveste, nu mai știu cum o chema pe doamna, e cea care ne dădea desene la TVR1 pe vremea lui Ceaușescu, care povestea la un moment dat că au sunat-o cei de la Warner să-i spună: am văzut că dați Tom și Jerry, trebuie să ne plătiți drepturi. Și i s-a răspuns: sigur, dar trebuie să veniți în România să vă luați bani. Și n-a venit nimeni niciodată. La fel e și cu jocurile, în sensul în care se luau, Electrecordul le făcea, erau complet piratat, dar pentru că nu exista această noțiune în România, ele se făceau pur și simplu. Și plănuim, au fost 9 ediții de casete de jocuri făcute de Electrocord. Numărul 9 din 10 n-a ieșit niciodată, nu se știe pe unde e, dar plănuim să le avem pe toate. Au fost, înainte de asta, au fost și jocuri piratate, în sensul în care se luau, era un joc Le Mans, cred că se numea, și pur și simplu din programare schimbau, în loc să fie Monza, se numea Raliul Deltei. Ok, uite ce istorie necunoscută a gamingului local. Eu știu că am avut așa cultura gamingului în România a fost definită de piraterie, că pe lângă ce primeai în revistele de specialitate ale vremii în anii 90, mai primeai un CD de la și un mai prieten. Târziu, eu țin minte când m-am mutat în București, eram la liceu, am venit de la Craiova. La piața la universității acolo, la Fântână, era un băiat cu
CD-uri, pur și simplu întinse acolo și țin minte că mi-am cumpărat un joc de acolo în prima zi când am venit în București, că mă duceam la mama la serviciu și am zis vreau și eu jocul ăsta. Ce joc ți-ai luat? Bard's Tale. A Bard's Tale. Da. Era un RPG, l-am jucat un pic, nu mi-a plăcut foarte mult, dar a fost ok. Eu mi-amintesc că nu știam în momentul acela că vorbim despre piraterie. Toți aveam Terminator sau ulterior acele console cu tastatură care erau educaționale și convingeau mai ușor pe părinți să le cumpere copiilor. Toate casetele care se găseau în magazine erau de fapt piratate pentru că erau jocuri de Sega, de NES, de SNES, toate în formatul acela de casetă galbenă în care trebuia să sufli din când în când. Eu mi-aduc aminte că inclusiv era o emisiune la TVR, cred că Știință și Tehnologie, cu Alexandru Mironov și la finalul emisiunii îți dădea un joc pe care puteai să-l înregistrezi pe casetofon direct la televizor și să te joci acasă, la el. Ia-uzi. Foarte interesant. Nu, stai. Cum funcționa asta? Cum adică îl înregistrai după emisiune, pe casetofon și omul îți spunea, vezi că acum o să dăm jocul nu știu care și începea cu și tu îl înregistrai de la televizor. Așa. Și după aia ți-l conectai la calculator caseta respectivă pe care înregistrase jocul și se încărca jocul. Incredibil. E absolut fascinant. O să fie foarte multe anecdote de genul ăsta în muzeu, în special la aripa românească. Că s-au întâmplat multe care acum mi se par funny, dar așa se întâmplau lucrurile. Nu e funny, există un gap generațional între noi. Noi n-am prins perioada comunismului. Probabil eram prea mici în momentul în care se difuzau aceste jocuri la televizor și, sincer, nu știam de această tehnologie prin care îți punea cineva niște sunete și... VCR pentru jocuri video. Știi, când înregistrai emisiunile la TV să le vezi mai târziu. Da. Ceva de genul ăla. Deci mi-ai făcut și mai multă poftă să trec pe la voi în momentul în care veți deschide acest Video Game Museum. Vreau să te întreb un pic apropo de exponate. Știu că aveți curatori care se ocupă de asta, dar așa, la nivel de planuri, vreți să fiecare joc în varianta lui software va fi demonstrat pe dispozitivul corespunzător sau veți avea inclusiv, nu știu, ceva copii emulatoare, emulatoare sau copii poate sigilate ale unor jocuri originale și foarte influential, expuse pur și simplu, să vedem o casetă originală cu Super Mario Bros, de exemplu. Cu siguranță o să avem peste 1000 de jocuri, deci o să fie imposibil să fie toate showcase-uite, ca să zic așa, dar din politica noastră e să schimbăm jocurile o dată pe lună, astfel încât să te invite să te reîntorci la muzeu ca să joci și alte jocuri. Cu siguranță, dacă nu vom găsi anumite titluri, vom apela la emulatoare. Da, uite că e interesant asta că și voi în comunicatul de presă și chiar cu o săptămână înainte să dați acest comunicat am aflat și eu de primul joc românesc, Astro 64. Practic a fost făcut în 1978 de către Viorel Darie și a fost făcut pentru o mașină de calcul Felix C256. O să fie mașina aia de calcul acolo? Sau cum? Nu știu dacă au spațiul necesar. Zic, cât de mare e? Mi s-a spus de către cei de la RGDA, care sunt foarte purists, așa că de fapt este o a doua iterație. A existat un joc înainte, după care a fost făcut acest joc. Cu siguranță, dacă o să putem să găsim acest mainframe, o să-l luăm, dacă nu o să încercăm să-l reconstruim. Practic să-l faceți să-l putem juca pe un alt dispozitiv. O să arate la fel, dar înăuntru nu o să fie la fel. Ok. Adrian, discutam înainte să reintrăm în direct aici la Tananana. Ne uitam așa pe balcon din studioul nostru și ai pus ochii pe Muzeul Geologiei aflat în vecinătate și ai zis, mamă, ce petrecere frumoasă s-ar putea face acolo sus. Și vreau să te întreb,
muzeul va fi un spațiu destinat doar vizitării și jocului sau plănuiți să faceți și evenimente acolo pentru comunitate? Nu știu, mă gândesc poate lansări de jocuri noi, internaționale sau locale, LAN parties, ne știe. Cu siguranță o să fie LAN party-uri săptămânale acolo. Excelent. Nu știu dacă o să fie chiar cu BNC, așa cum ne căram noi cu laptopul, cu calculatoarele pe vremuri, la cine era singur acasă. Dar o să avem calculatoare istorice acolo și rețea deja făcută. O să mai fie și evenimente legate de edutainment și diverse programe în care explicăm lucrurile bune și rele despre gaming cu ajutorul specialiștilor și s-au scris foarte multe pe această temă. O să fie și seri destinate doar adulților, spre exemplu. După orele de închidere, muzeul o să rămână deschis și o să fie doar adulți, pentru că au existat multe jocuri XXX și cred că ni s-a părut frumos să arătăm și bucata asta, că e și ea o parte istorică. Eu țin minte din copilărie acel joc cu lăzile de bere cu care trebuia să prinzi sticlele. Alea care sunt flash, alea o să fie o întreagă categorie de jocuri flash, pentru că cu siguranță au marcat foarte multe persoane. Da, uite, încă o bucată a istoriei la care nu m-aș fi gândit la jocurile XXX, iar faptul că le-ați luat și pe acelea în considerare și le veți dedica un spațiu și un timp, va fi o experiență interesantă. Eu inițial când ai zis că vor fi serii destinate exclusiv adulților, mă gândeam că te referi la jocuri la mai Mortal violente. Mortal Kombat e așa mai PG-13, GTA, de exemplu, este un joc restricted. Nu mi-ar fi trecut prin cap că ne ducem în zona aceea de conținut pentru adulți. Avem chiar și un joc românesc, așa, care o să fie cu mândrie reprezentat acolo în seriile specifice. Misterele Laurei, pardon. Nu. Da, și ăla, cred că putem să-l punem și pe ăla, liniștit. Okay. Și uitasem de el. Mulțumesc frumos. S-au strâns multe amintiri aici în studio și abia așteptăm să le și vedem, nu doar să le vizualizăm așa în minte. Când te aștepți să ne putem aștepta de la un update din partea voastră? Când sperați, de fapt, să aveți vești în legătură cu spațiul sau o dată exactă de deschidere a porților? Noi o să oferim update-uri pe măsură ce le avem. Cred că prima informație o să fie cea legată de locație, cu care sper să venim într-o lună, maxim 2. Deci nu e, măcar așa, nu durează foarte mult până când aflăm unde va trebui să ne îndreptăm în momentul în care va fi deschis Video Games Museum. Până atunci, unde vă pot urmări oamenii? Aveți un site care deocamdată e în construcție, dar îl pot pune oamenii în bookmarks și pot da refresh așa din când în când. Eu pot să zic că, legat de locația muzeului, că noi am vrea să o facem într-un mall bucureștean, pentru că plănuim să avem o zonă care e dedicată controlelor acestora de accessibility, cum e Quad Stick, spre exemplu, care e pentru oamenii paraplegici, cei care nu s-au jucat niciodată, și controlul ăla poți doar prin simpla suflare sau trasul aerului poți să controlezi personajele și ni s-ar părea, și de asta am ales și locația mall-ului, pentru că ai rampe, ai lifturi, e foarte ușor accesibil. Și ni se pare frumos să poată să-și joace și oamenii care nu s-au jucat niciodată. Da. Absolut fascinant. Eu întrebam unde vă găsiți cu oamenii online, dar de fiecare dată că îmi pun o întrebare aflu și mai multe. Da. Miloș lucrează intens la site-ul v-g-m.com.
cred că are deja niște conținut, nu știu, trebuie să-i dea publish, dar dacă intrați și îl verificați săptămânal, cred că o să găsiți în fiecare săptămână chestii noi. Oricum ai numărul nostru de telefon, poți să ne mai dai update-uri și o să le spunem și telespectatorilor. Da, dacă se uită pe laptop la site-ul tananana.ro unde ne pot asculta, sunt și telespectatori. Și pe canalul de YouTube tananana.ro, Tananana FM și pe canalul de YouTube Byte pe Beat. Vă ținem la curent vă ținem. orice informație. Adrian, ce te joci tu acum? Te mai joci? Mă joc cu băiatul meu unde jucăm Super Mario Bros. și Mario Kart. Și la birou mă joc acum... Pe ascuns, pe telefon. Tiberium Sun. Cum? Siberian Sun? Nu, Tiberium Sun este Command & Conquer, cred că 3. Ok, deci nu e un joc nou, e din 1999. Da, ok. Deci rămânem în tema jocurilor care merită un loc la voi la Video Games Museum. Am jucat 6 luni Cyberpunk și cu update-ul nou, adică mă joc și noi, mă joc și vechi. Și din jocuri noi așa, nu știu, nu poți să ne zici așa unul care ți-ar plăcea să fie în muzeu sau care ar merita să fie un muzeu? Dintre jocurile noi? Da, nu știu, în ultimii 5 ani, așa, dacă ți-a rămas ceva în cap. Nu, sau un suflet. Cyberpunk mi-a plăcut foarte tare. Și de unde au plecat și cu toate problemele pe care le-au avut și cum s-au zbătut băieții ăștia din Polonia să le rezolve pe toate și să aibă o nouă viață jocul, mi s-a părut admirabil. Da, așa. Ritul lor, ca să zic așa. Nu intrăm în polemici acum, că n-are rost. Da, Tavi s-a jucat pe PlayStation 4 și de-aia e nemulțumit. A fost o experiență atât de rea, cea inițială. M-a convins Florin să-l iau la precomand. Eu nu precomand jocuri. Înțeleg că și românii au avut o bucată bună de vin acolo, la jocul ăsta, sau cei din industrie, așa zic. Da, nu știm exact. Nu știm exact, se spune. Da, a fost făcută de un studio din România, sau o parte din el, da, nu mai știu. Da, a fost o știu, înțeleg. Experiența a fost atât de slabă încât nici după update nu l-am mai deschis, mai ales că mă chinuisem mult până în punctul ăla. Mai dai o șansă. Salvările rămân, sunt în cloud. Doar poți să începi ea. Dacă îl găsesc la voi la muzeu, poate mai intru așa un pic în el, dar mă gândesc că veți fi concentrați pe alte jocuri în ceea ce privește ce se poate juca acolo, o experiență de tipul arcade, poate. Pentru că n-am avut niciodată un retailer unde se facă lansările de jocuri, asta ne-am propus, ca toate lansările de jocuri să se facă la muzeu în zona de evenimente. Deci vor putea testa, comunitatea va putea testa jocurile în ziua 1, efectiv, în momentul în care ele vor ajunge pe piață. Numai vești bune și sper să auzim din ce în ce mai multe din partea voastră și să atrageți investitorii de care aveți nevoie ca să ne dați nouă ce avem noi nevoie, adică o doză de nostalgie. O doză de nostalgie și teleportarea instantă în copilărie. Mulțumim mult, Adrian. Ștefanu e cofondator al Video Games Museum, primul muzeu dedicat jocurilor video din România, care își va deschide porțile, ținem pumnii și degetele încrucișate spre finalul acestui an și care promite experiențe de toate felurile. Mulțumesc din nou, Adrian. Mulțumesc și eu. Ascultăm acum Prove It To You de la Brittany Howard, după care ne întoarcem la Byte pe Beat, pentru că mai avem niște minute și niște știri pe care vrem să le împărtășim cu voi. Prove It To You, Brittany Howard și revenim imediat. Și mai avem 10 minuțele din această frumoasă emisiune numită Byte pe Beat, unde în fiecare săptămână între 9 și 11 vorbim despre tehnologie, gaming și știință și astăzi am pus accentul pe gaming și continuăm cu gamingul. Vorbim despre o știre inedită în sensul în care am mai auzit tot felul de tentative de ale Rusiei de a scăpa de sancțiunile pe care le-au impus
celelalte state în ceea ce privește anumite licențe, fie că vorbim despre lanțuri alimentare, despre anumite produse, fie de fashion, fie comestibile sau băubile, dar acum, iată, avem o știre care vorbește despre planurile Rusiei în ceea ce privește gamingul, mai exact consolele video. Da, nu vor doar să facă jocuri de ruși pentru ruși, ci acum vor să facă și o consolă, se pare, care să, nu știu, să se lupte de la egal cu PlayStation și Xbox. Planul, ordinul a venit direct de la președintele Putin să le spună cercetătorilor și organizației care se ocupă cu dezvoltarea asemenea produse în Rusia: băi, haide băieți să faceți și voi o consolă, că nu se mai poate, și ar vrea să facă și console pe care să le folosești acasă, adică în fața televizorului, dar și console portabile, să poți să te joci. Și eu sunt curios acum, probabil că nu o să iasă nimic sau cine știe ce o să iasă de acolo. Sunt curios și cum s-ar numi, eu nu știu prea multe cuvinte în rusă decât unele pe care le-am auzit în Counter-Strike și ar fi interesant. Acum, da, este ceva. Tu ce zici? Vrei să te joci? Nu vreau să mă joc. Nu, sunt ok. Deci, pe de-o parte, planurile Rusiei privind aceste console vin din zona de ocolire a sancțiunilor impuse odată cu începerea războiului în Ucraina și pe cealaltă parte din nevoia lor de a cenzura conținutul și de a nu-și lăsa cetățenii să fie intoxicați cu mesajele progresiste venite din vest. Și nu știu dacă aș vrea să încerc titluri de propagandă rusească, mai ales că, cum spuneai și tu, a venit ordin direct de la, voiam să zic guvern, a venit de la Putin, e stat în stat domnul acolo. Le-a dat și un deadline. Trebuie să vină cu un plan bine stabilit până pe 15 iunie 2024. Deci după 15 iunie, dacă aflăm alte vești, venim și vă spunem ce se întâmplă acolo, dar pe lângă console ei trebuie să dai seama să construiască și un sistem de operare care să funcționeze pe acele console, că e nevoie, că nu poate să ruleze Windows, știi, sau mai știu eu ce. Așa că o să se folosească de Linux. Probabil, uite ce mi s-a părut la fel de interesant în această știre este faptul că acum câțiva ani a anunțat Rusia că vrea să dezvolte un competitor pentru Unreal Engine. Și cum merge? Adică nu se știe nimic, nu cred că merge. Probabil că persoanele care lucrau la el n-au reușit să-l producă în timp și pentru că lucrau la etaje superioare ale unor clădiri înalte, s-a întâmplat ceva cu ele. Cu proiectul, da. Și cu proiectul, dar uite, mi-am adus aminte că tot l-am avut invitat pe cofondatorul Video Games Museum de filmul Tetris, pe care l-am văzut pe platforma Apple TV Plus, care încă nu e disponibil. Cred că a fost și pe Disney, dacă nu mă înșel, sau nu mai știu. Nu știu, l-am văzut și mi-a plăcut foarte mult și e o poveste demnă de inclus și Muzeul Jocurilor Video, dar mi-au amintit așa și când zicea Adrian de cum se plăteau drepturile de autor în România, povestea în Tetris e oarecum similară. Dacă voiai să licențiezi ceva, te duceai și trebuia acolo să te duci să negociezi și jocul aparținea statului. Da, pentru că, dacă nu știți, Tetris a apărut în Rusia prima oară și cineva trebuia să ducă în Rusia să îl obțină pentru piețele externe. Da, să obțină licența de distribuție și, mă rog, a fost o întreagă aventură, exact. Cu comuniști, cum se întâmplă în Rusia, inclusiv în zilele noastre, din păcate. Nu m-aș juca, dar aș fi curios așa, la nivel de hardware, ce ar putea să conceapă mințile luminate sub îndrumarea lui Putin, care, nu știu, nu pare genul de om care să se fi jucat vreodată ceva în viața lui. Dar sunt curios dacă o să-l testeze, adică dacă trebuie să treacă pe la el înainte, ca un
o stampilă de aprobare de la el. Să aibă făcut un nivel de dificultate special, să nu cumva să fie domnul președinte pus în ipostaze care să nu-i aducă cinste, cum ar fi să piardă un prim joc pe o primă consolă rusească. Oricum, fascinant faptul că vor să se ducă și pe console portabile și tot. pe... Da, așa deodată. Da, eu zic că înainte să închidem ar trebui să mai menționăm știrea asta cu Microsoft, care a supărat niște oameni așa pe internet din ce am văzut eu în comentarii. Este vorba că Microsoft a dezvăluit că vrea să pună un abonament pe Windows 10 dincolo de 2025. Deci dacă folosești Windows 10 în 2026, va trebui să plătești un abonament de $61 per dispozitiv. Și mai este un detaliu acolo. Așa. E $61 în primul an. În al doilea an va fi $122, în al treilea an se dublează iar suma $244 abonamentul. Dar nu vă speriați. Da. Pentru că abonamentele acestea vor trebui plătite doar dacă sunteți încăpățânați și refuzați să treceți la versiunile noi de Windows. Practic, dacă doriți să rămâneți morțiși pe Windows 10, va trebui să plătiți practic o taxă de protecție. Este la propriu, da. E o taxă de protecție pentru că Microsoft îți ia acei bani ca să îți trimită în continuare actualizări de securitate. Asta înseamnă să ai sistemul protejat împotriva vulnerabilităților care ar putea fi descoperite în timp despre Windows 10. Dacă treceți la Windows 11, Windows 12, când va fi, atunci nu veți plăti absolut nimic. Update-ul de la Windows 10 la celelalte versiuni este gratuit și practic vă puteți bucura de un sistem de operare nou, 100% sigur, și bine, mai bine 100% sigur 100% sigur în momentul mai sigur nu e nici în moment, voiam să zic în momentul lansării, dar nu e, că există vulnerabilități zero day și nu se vede, dar e mai... Ești mai sigur dacă folosești Windows 11, asta e concluzia. E o veste proastă nu neapărat pentru utilizatorii casnici, ci pentru utilizatorii din zona corporate de business care lasă dispozitive care funcționează și cu Windows XP. Probabil. Să nu uităm că există și bancomate care au sisteme de operare mult mai învechite decât Windows 10. Dar mi se pare progres ăsta și mi se pare o cerere decentă din partea celor de la Microsoft, pentru că costă bani să tot trimită actualizări pe sisteme de operare învechite și oricum n-ar putea să repare toate găurile. Da, și îți dai seama că nu foarte multă lume s-ar putea ocupa de chestiile astea, pentru că majoritatea angajaților sunt pe noul sistem de operare și tot așa. 5 secunde, Octavian Palade, Florin Cașotă, Byte pe Beat, intră ora exactă. Toată lumea! Ceasurile la fix! S-a făcut ora 11. S-a făcut și ne-a semi-luat așa prin surprindere, dar... Timpul zboară când ești la radio. Timpul zboară, ne-a dat alarma, ne-a pus sunetul de plecare, ne despărțim de voi și ne auzim vinerea viitoare. Uite că am făcut și data asta o rimă, că scăpase o ediție fără rime, nu e exact ce trebuie aici la Byte pe Beat. Rămâneți pe frecvențe și pe tananana.ro. La ora 17 se deschide la Aprozar cu Murzea și Marinov și invitații lor nu știm, va fi surpriză, practic se bagă marfă nouă la Aprozar în această seară și suntem la fel de curioși ca și voi, deci nu uitați, la ora 17 noi am fost din nou Octavian Palade și Florin Cașotă eu și înainte să închid vreau să nu mai fac o recomandare, că tot am mers pe zona asta de gaming, nostalgie. Dacă n-ați văzut filmul 8-Bit Christmas,
e din 2021 cu Neil Patrick Harris. E un copil de 10 ani care își dorește foarte mult un Nintendo și aia e povestea și e foarte mișto și filmul și povestea. Uite, chiar am văzut și te susțin, chiar un film foarte simpatic, dar nu știam ce te-a apucat să recomanzi filme de Crăciun când e vara afară, dar mi-am dat seama că am vorbit de Muzeul Jocurilor Video și legătura e strânsă acolo. Da, aceștia am fost noi, aceasta a fost emisiunea Byte pe Beat. Revenim vinerea viitoare. Weekend minunat să aveți și să vă jucați și jocuri vechi, jocuri noi, jocuri în natură, că se anunță zile frumoase. La revedere! Byte pe Beat revine vinerea viitoare, între orele 9 și 11.